La un moment dat s-a făcut Viking Clap. Știi? Da. Să bată la unison 58.000 de oameni în același timp. Băi, trezește orice emoție din tine, adică... Capacitatea asta de focalizare pe care o trăiești la cursele de obiectiv rămâne cu tine restul vieții? Prima oară când am ajuns la o altitudine atât de mare, efectiv a fost pentru prima oară în sport când mi-au dat lacrimile de bucurie. Era prima oară când plângeam de fericire. Totul s-a schimbat în 2006 la Sfântul Gheorghe, când am fost la Campionatul Național de Juniori 3, unde am luat prima medalie cu echipa și a fost prima dată când am urcat pe prima treaptă, pe podiumul unei competiții. Dacă mă duc după un maraton în care am fost focusat 100%, mă duc pe același traseu, pentru mine e ca și cum îl vezi prima dată. E prima vizită, pentru că nu știu orașul. Eu văd doar gardurile, mașina în față sau concurenții stânga-dreapta. Când ai sau trebuie să te pui pe treabă și ai zis o 3 ore, bă, chiar mergem, atunci am conștientizat că, bă, it's happening. Și a venit într-un moment în care nu credeam că o să se mai întâmple. În anul ăla. Deci atunci când vorbim de sport de performanță, trebuie să fie totul, nu la secundă, la milisecundă. În primul rând, să te aștepte cineva la finish este un sentiment pe care îl doresc oricărui e de împlinire așa și de să vezi că nu ești singur. Ești singur în timpul concursului și la final să vină cineva să te îmbrățișeze, să te bată pe spate, zică bravo. Bravo la mic. Bă, e ceva... De multe ori se întâmplă să mă mai întâlnesc la competiții actuale și anul trecut a fost și a strigat la mine. N-am văzut-o, dar am auzit-o și s-a ridicat părul pe mine. Deci același sentiment, am auzit vocea, m-a încurajat și am primit același boost de energie. Vreau să vă întreb așa și vreau să vă gândiți un pic înainte să îmi răspundeți. Ce v-a dat sportul ăsta și ce v-a luat sportul ăsta? Aș vrea să îmi răspundeți la ambele. Deci... Salutare, prieteni! Bine ați venit la un nou episod din seria Mișcare pentru Viață, unde am ajuns la un sport care mie mi este drag în teorie. Să vedem dacă după episodul de azi o să-mi fie drag și în practică. E un episod despre alergare, unde am alături de mine două persoane deosebite, fiecare în felul ei. Îl am pe de o parte pe Alex Corneschi. Salutare, omul! Salutare! Bine ai venit la noi! Care este atlet specializat pe alergare pe distanțe lungi, ai început să practici atletismul la 10 ani, la 14 ai început să faci performanță, fiind în această serie vorbim despre un multiplu campion național, dar și internațional. Primul, avem aici un aur câștigat la campionatul balcanic de semimaraton, în 2011 primul maraton oficial. Avem și niște performanțe la maratonul din Berlin pe care l-a terminat Alex în 2 ore, 13 minute și 39 de secunde. Adică cât ne ia un oraș să străbate în București într-un cap în altul. Cu mașina el a terminat 42 de kilometri și locul 20 în categoria elitei la Boston Marathon. Astea sunt doar câteva dintre reușite. Dincolo de ce performanță are în sport, e și capitan la Adidas Runners Bucharest, club de alergare, unde încerc să împrietenești oamenii ca mine cu sportul ăsta. Și alături de Alex, care este personajul principal din episodul de azi, avem un om pe care l-ați mai auzit numit, dar asta o să-l și vedeți. Și anume colegul meu Vlad, aici de față, care are emoții fiind Ia uite, e și cald când pui mâna pe el. Este colegul meu de liceu, este colegul nostru care se ocupă de toată partea asta de filmat, editat și producție video și este și un om care are o lungă relație cu sportul. O să vă citesc câteva dintre reușite. Deci Vlad este campion național contra timp, desigur, pe echipe, la junior, la ciclism, dublu vicecampion național la velodrom, urmărire pe echipe, medalie de bronz la velodrom, ultima la 27 de ani am învățat. Da. Așa. Vine și el dintr-o familie, cum e și cazul lui Alex, de oameni care au făcut sport. Tata a făcut ciclism timp de 3 ani și un deceniu de volei de performanță. Deci Manea Fane. Manea Fane. Știm cu toții. Toată lumea Fane, dacă mai e în viață, dacă ne urmărește domnul Fane Dumitrescu, suntem încă aici.
Și despre Vlad pot să vă zic multe, a făcut și handbal, a făcut și ciclism, a făcut și volei, a făcut și face și alergare, a fost și el la Berlin și o să povestim despre experiența voastră împreună la Berlin Marathon. Și în timpul liber Vlad mai are pusee din asta, a pedalat 500 de kilometri în 24 de ore pentru a susține o strângere de fonduri pentru copiii de la Autism Voice. Și ce a mai făcut? A pedalat 100 de kilometri la minus 15 grade și după aia a alergat 21 de kilometri tot pentru o strângere de fonduri la Autism Voice. Ăsta este Vlad. O să vorbim în episodul ăsta despre relația cu suferința. O să vă întreb pe amândoi cum stați cu asta. Și cum este un episod nu despre ciclism, avem unul și despre asta, stay tuned, dar este despre alergare. Mă uit la Alex și îl întreb așa. La tine, dragul meu, tu știu că ai terminat și facultatea de educație fizică și sport, ai făcut și un master în performanță sportivă ca să rotunjești înțelegerea și despre fizic și despre componenta mentală și ai făcut mai multe tipuri de sport. Mi-am notat eu aici în documentare în ce ne-ai trimis. Vreau să te întreb dintre toate, cum și de ce alergare? Păi alergarea era cel mai la îndemână sport. De fapt, fuga în cartier era cea mai la îndemână. Chiar dacă fugeai după o minge sau jucai fel și fel de jocuri în cartier, alergarea era principala formă de mișcare. Tatăl meu a fost cel care mi-a zis dacă vreau să fac sport într-un cadru organizat și nu am vrut. Okay. Nu voiam ca cineva să-mi impună să fac ceva pe terenul de joacă, dar am acceptat. Dar ce vârstă aveai când se întâmplă asta? Eram în generală, cred că prin clasa 5-a, 4-a, 5-a. 11 ani? Acolo, da. Așa, da. ok. Și tata a zis, n-ai vrea să faci asta organizat? Tu nu prea aveai chef, dar așa, zis, cu bine, jumătate hai. de gură și la final de vacanța mare mi-am mai zis odată, du-te la liceu sportiv, ia-l pe frate tu de mână, sora mai mare m-a luat de mână, și m-am dus la liceu sportiv în ideea să mă scriu la fotbal. Așa. Și pot spune că am fost norocos și am ales alt sport, deși cumva eram arătat cu degetul de familie că mi-a fost frică să mă scriu la fotbal pentru că am văzut un antrenor care țipa la sportivi, antrenorul își făcea treaba până la urmă, că terenul era destul de mare și trebuia să fie auzit de toți sportivii de pe teren. Okay. Și ce nu mi-a plăcut mie era faptul că nu am văzut spiritul de echipă, deși era un antrenament al unei echipe de fotbal, nu am văzut spiritul ăla de echipă. Ok, jucăm împreună ca să marcăm un gol. Deși eram destul de mic, am conștientizat acest lucru și am zis că ok, dacă am să mă înscriu la un sport, vreau ca toată munca mea să se vadă în rezultatul final. Ok. Și am întrebat ce sporturi mai sunt. Păi, atletism, lupte, nu aveam fizic de luptător, aveam 30 de kilograme ud, eram foarte slab și norocul meu e că atunci a ajuns o antrenoare de atletism la liceu și am zis că ok, hai să încercăm atletismul. Și a fost destul de grea obișnuința asta în care un antrenor să-ți zică ce trebuie să faci la un antrenament. Era ceva în personalitatea ta de la bun început unde nu prea aveai o relație bună cu autoritatea? Era parte din tine chestia asta să nu-ți placă să zică ce să faci? Nu, obișnuit cu sportul în fața blocului, făceam tot ce voiam la momentul respectiv. Ajungând în curtea liceului, nu mai puteam face 5 ture de alergare, făceai doar 2 încălzire, după mai stai un pic, câteva pauze, astăzi facem antrenament de forță, mâine facem alergare, nu era atât de plăcut. Și mai era și drumul de acasă până în curtea liceului făcut zilnic, nu eram cel mai mare fan. Dar totul s-a schimbat în 2006 la Sfântul Gheorghe, când am fost la campionatul național de juniori 3, unde am luat prima medalie cu echipa și a fost prima dată când am urcat pe prima treaptă, pe podiumul unei competiții. La un episod despre alergare trebuie să vă prezentăm că avem un exponent pe lângă cei doi din dreapta mea. Avem aici și un exponent patruped. Ea este Charlotte. Ca să știți, este în studio cu noi astăzi. Este un ogar mediu care la asta se pricepe, la alergat. O să se mai miște, să știți, dacă există mișcare în studio, este ea. Dragul meu, deci pentru tine a fost un impuls partea asta cu a fi pe podium.
Asta a început să te facă să prinzi drag? A fost un sentiment foarte plăcut când munca a fost cumva răsplătită și de spiritul de echipă, că am fost, cred că 4 băieți în echipă și antrenorii au fost foarte mulțumiți și am simțit din partea lor cumva, nu neapărat, n-am primit nimic financiar atunci, dar i-am văzut foarte bucuroși și mi-a plăcut super mult toată treaba aia. Mi se pare faină chestia asta. Noi am vorbit și în episoade și cu Horia Tecău și cu Cristina Nedelcu în trecut din alte discipline sportive despre cât de importantă e valorizarea asta pentru un sportiv, cât de important e să simți că ești bun și că ești văzut pentru efort, pentru ce faci. Bun, deci pentru tine, eu ce-mi iau de aici e că relația ta cu sportul și pentru părinții care poate ne privesc, care vor să-și încurajeze copiii la mișcare, a fost mai întâi pe experiment, ai mers cu sora la liceu, ați început să faceți mișcare, ai încercat-o în forma asta organizată, ai avut prima reușită, podiumul, valorizarea și acolo a început să intre microbul. Așa este. Mă uit la domnul Vlad aici lângă mine. Noi o să avem un episod în care vom vorbi despre componenta de ciclism, dar vreau să te întreb cu alergarea. Tu când te-ai împrietenit, în ce context, către ce fugi, de ce te îndepărtezi? Eu m-am împrietenit cu alergarea. Alex o să râdă, nu știe, dar o să râdă. Asta e un pic și ca la, cum să numește, ca la Din Dragoste, așa, unde vorbim, e dragostea față de alergare, dar vom face și dezvăluiri, ca la surprize, unul relație cu altul. Este o vorbă printre alergători, care circulă printre alergători și aceeași vorbă care circulă și printre cicliști. Alergătorii se apucă de ciclism când se accidentează, cicliștii se apucă de alergare când se accidentează la ciclism, fiind la alergare. Eu m-am accidentat la ciclism. Așa că ok. Am avut o accidentare care nu mi-a mai permis să pot să pedalez. Și o treabă, zic, să nu bați în asta. Da. M-a învățat pe mine cineva că nu e bine când vorbim să batem în ăsta că se aude, așa că... Mulțumesc așa. Ce vârstă aveai? Destul de târziu m-am apucat de alergare, la 25-26 de ani. 25-26, tu la 11. Bun, 10-11. Eu am terminat cu ciclismul, când n-am mai putut să mai fac ciclism. Ideea este că, punând puțin paranteză aici, grupele musculare de la ciclism nu sunt aceleași care sunt la alergare. Foarte interesant, că te gândești că-s picioare și colo și colo, dar nu prea. Făcând o paranteză, altă paranteză, antrenorul de ciclism, când făceam ciclism, ne spunea că adică nu ne lăsa să stăm foarte mult în picioare, nu ne lăsa să mergem și nu ne lăsa să facem înot în timpul sezonului, din martie până în septembrie, nu aveam voie, pentru că oboseam. Păi și la alergare, e diferența între alergarea în parc și alergarea pe bandă. Deși e alergare, pe bandă folosești mușchii să menții ritmul benzii, da. Iar în alergare folosești mușchii să te duci către înainte. Te deplasezi înainte. Și dacă eu fac același antrenament la aceeași intensitate astăzi în parc și mâine pe bandă, mâine fac febră. Deși e același antrenament, aceeași intensitate. Sunt alte grupe musculare, cum zicea și Vlad, și am întâlnit și eu aceeași situație în sezonul competițional. Antrenorii ne spuneau, ok, fără bicicletă, fără mers la munte, lucrai alte grupe musculare de care nu aveai nevoie în timpul unei competiții. Și atunci când ești în vârf de formă, când ești 100% acolo, ai nevoie de mușchi, toate rezervele care sunt pentru alergare. Dacă eu am un mușchi acolo care e în plus, e dezvoltat, necesită de energie, mă îngreunează uneori și atunci un atlet foarte bun pe șosea nu prea are ce să caute în alte zone, în alergare montană sau nu știu, sau chiar dacă se duce... Ce interesant! Chiar dacă se duce, nu ar trebui să se gândească la o performanță. Ok, îl fac de weekend, îl fac de plăcere, dar nu mă gândesc la a face performanță pe alergare montană sau în altă disciplină sportivă. Deși vorbim totuși de alergare. Da, foarte interesant. Ok. Bun, deci tu erai proaspăt accidentat, n-am mai mers cu ciclismul, n-ai mai putut să faci, să pedalezi și te-ai apucat să alergi. Și a culminat cu perioada în care m-am mutat la Brașov și când te muți la Brașov, având 5 munți pe o rază de 30 de kilometri, n-ai cum să nu faci alergare. Eu reușesc. Preponderent alergare montană.
Așa m-am apucat de alergare, m-am apucat de alergare montană, combinând sportul cu dragostea de natură. Deci s-a combinat dragostea de sport cu nevoia asta de tu cu tine, spațiu, munte, natură, Da. de conectare. Bun. La Alex știu așa că tu te-ai apucat la 10 ani și la 14 ai trecut la performanță. Momentul de la Sfântul Gheorghe la ce vârstă se întâmpla? La 14 ani, înainte de 14 Atunci, deci vorbim deja de 4 ani, deci de la 10 la 14, antrenament. Cum... Vreau să mai facem puțin zoom in, că sunt oameni care poate ne privesc. Seria Mișcare pentru Viață nu e atât de mult dedicată strict celor care fac performanță, cât și oamenilor care vor să ajute de mișcare să trăiască mai bine. Vreau să te întreb vreau să vă întreb pe amândoi, de fapt. Când v-ați apucat de alergat, cum a fost sportul ăsta diferit pentru voi sau ce v-a făcut să prindeți drag de el în mod particular, în contrast cu alte forme de mișcare? Bicicletă, handbal, fotbal sau alte lucruri. Ce a făcut alergarea, ce a diferențiat alergarea și de ce, iată, tu de la 27, tu de la 10 până în prezent, încă sunteți într-o relație cu forma asta de mișcare? Ce m-a ajutat pe mine foarte mult și cred că asta trebuie să înțeleagă și părinții care se uită acum la noi și își doresc ca copiii lor să facă o formă de activitate fizică, e că nimeni nu a pus presiunea performanței pe mine nici până în ziua de astăzi. Aici vorbesc, da, dacă vorbesc de antrenori, clar, antrenorii și-au dorit ca eu să fac performanța de la un an la altul, dar aici vorbim de familie. Singura întrebare: ai terminat bine? Ce ai făcut? Ești mulțumit? Astea sunt toate întrebările pe care le-am primit de la ei mei. Niciodată nu a fost... nu m-au forțat să fac performanță, nu m-au certat dacă nu am adus medalia acasă, absolut deloc. Și pe lângă asta am avut parte de un antrenor, doamna Daniela Vieru, mi-a fost ca o mamă și mi-este ca o mamă și acum. De multe ori se întâmplă să mă mai întâlnesc la competiții actuale, și anul trecut a fost și a strigat la mine. N-am văzut-o, dar am auzit-o și s-a ridicat părul pe mine. Deci același sentiment, am auzit vocea, m-a încurajat și am primit același boost de energie. Okay. Deci contează foarte mult să ai... Cu dumneavoastră ai început? Da. Ea a fost antrenoarea care a intrat cu mașina și știu ce mașină a avut. Avea un Isuzu roșu, cupe, 1.6 benzină, ok, și a intrat și cu muzica foarte tare în curtea liceului. Deci, țin minte... O amintire din asta nucleu, așa, care s-a lipit. Ok. Deci, ce înțeleg, Alex, de la tine, ideea asta că e important să nu pună presiune părinții și să o faci de drag. Pentru tine a contat că n-a fost la capitolul trebuie, n-a fost la capitolul există consecințe nasoale dacă nu o faci, care e foarte prezent în sport în continuare. Am avut o tabără la care a participat și Vlad cu tenismeni, unde s-a vorbit mult despre asta, că de multe ori copiii trăiesc mai multă presiune din așteptările părinților decât din efectiv ce presiune pun ei pe ei sau presiunea competiției în sine. Ok, dar până merg la Vlad, unde e aceeași întrebare despre relația cu alergarea și de ce alergare, ce face sportul ăsta pentru tine, vreau să mai stăm un pic, înțeleg ce să nu facă părinții. Dar pentru tine, când alergi în contrast cu alte forme de mișcare, că e pedalat, că e fotbal, că tot a fost acolo pe lista de potențiale opțiuni, ce-ți dă forma asta de mișcare, dincolo de ce să nu facă părinții sau dincolo de nu știu ce să nu facem ca să nu prindem animozitate față de ea? Ce o face aparte? Că sunt mulți oameni care, când se apucă să hotărăsc să facă mișcare, zic, hai să încerc să alerg, hai să mă apuc de alergare. Unii rămân și prin drag, alții, după ce alergă prima tură de parc, zic, gata, mulțumesc frumos. Cred că aici trebuie să încerci mai multe forme de activitate fizică. Eu cred că am fost norocos, mi-am ales atletismul și mi-a plăcut. Într-adevăr, era și singura formă de sport la momentul actual pe care cumva o știam și de la televizor. Poate și doamna Gabriela Sabu a avut un aport foarte mare, pentru că țin minte că stăteam cu tata la televizor și ne uitam la cursele de atletism de pe stadion și era ceva fenomenal atunci. Nu pot spune că n-aș fi făcut și alt sport. Okay. Fac sport, aș fi făcut orice sport cu mare drag și poate cu aceeași dăruire.
și în continuare aș vrea să încerc mult mai multe sporturi. Am stat departe de ele. Acum zic sporturile de iarnă pentru că am puțin o răgușeală, pentru că am fost la snowboard. Ce bună radio, cum ziceam. Am învățat să mă bucur de orice fel de mișcare, dar cu anumite limite. Ok. Colega? Pentru mine a fost o continuare a meditației din ciclism, dar diferită. Și ciclism este un sport solitar. Te duci pe bicicletă, te antrenezi 6, 7, 8 ore, chiar stai în șa singur, de nebun. Doar că aici a fost, la ciclism poți să meditezi, dar la un moment dat nu mai poți să mai meditezi pentru că doare. Pentru că ești în mijlocul noxelor, în mijlocul mașinilor, ești distras. Nu apuci să iei un pic de timp cu tine, să stai un pic în capul tău. Tot timpul ești aware de ce se întâmplă în jurul tău. Să nu te calci o mașină, cumva să anticipezi și să planifici lucruri. Dacă se întâmplă ceva, să poți să iei, să virezi stânga sau să virezi dreapta, să te asiguri că tot ce e în jurul tău, tu în permanență, ești în alertă în permanență și n-ai cum să meditezi, să intri. Ok. Alergarea a fost o continuare a meditației din ciclism, la modul că în natură, dacă la un moment dat vrei să te oprești, nu te fugărește nimeni, nu dă nicio mașină peste tine, în natură ai peisaje pe care poți să le observi, care îți taie respirația, efectiv îți taie respirația. Și legând cu prima mea cursă de alergare montană pe care am făcut-o vreodată, eu sunt și tipul la Davy Gogking style. Prima mea cursă pe care am alergat-o montană a fost Sky Race, retezat Sky Race. Este o cursă destul de grea. M-am înscris la proba Custura se numea, 24 de kilometri cu 2500 de metri diferență de nivel. Ce este diferit la cursa asta este că, deși este un semi-maraton, ea este considerată un maraton montan datorită dificultății. Deci cred și eu. Este foarte grea. Și eu am zis, dacă cursa se ține la Câmpul lui Neag, în retezat. Și am zis, dacă vin de la București, mă trezesc la 5 dimineața, măcar să alerg de toți banii, nu? mai era o probă, mai scurtă, mult mai lejeră. Dar zis, dacă tot vin de la București, eu vin și fac. Acum stăteai în București când a avut loc asta? Brașov, scuze. De la Brașov. Da, dacă tot plec de la Brașov, măcar să plec de toți banii. Și am făcut foarte grea, am făcut cursa respectivă. Când am ajuns la kilometrul 18, am ajuns sus la 2457 de metri pe vârful Custura și prima oară când am ajuns la o altitudine atât de mare, efectiv a fost pentru prima oară în sport când mi-au dat lacrimile de bucurie. Deci un peisaj care staie efectiv răsuflarea, liniște completă, s-auzeau câte un vuliu, un vultur, deci s-auzeau așa câte un cra-cra, cri-cri. Și mi-a dat un sentiment așa de pace, de liniște, mi s-a ridicat părul pe mine și am început să plâng. M-am trezit că plângeam efectiv și zic, era prima oară când plângeam de fericire. Și a fost așa mai vreau. E greu, dar mai vreau. Și asta m-a făcut să-mi placă alergarea din ce în ce mai mult și ieșitul în natură și... Eu ce aud în comun la voi doi e partea asta în care ați avut ori o reușită, ori un moment, cum a fost la tine aprecierea după competiția de la Sfântul Gheorghe și la tine momentul ăsta de sunt deasupra copacilor, sunt numai eu cu uliu și cu vulturul, cu peisajul ăsta excepțional, plus tot cocktailul ăla neurochimic, câte endorfine ori circula în sistem la momentul ăla. Apropo, simt să zic asta în momentul ăsta al conversației, că noi avem prezentat în episodul 1 din seria asta Mișcare pentru viață o statistică cu cele mai benefice forme de mișcare pentru a reduce încărcarea mentală. Deci nu pentru ars calorii sau tonifiere musculare, ci pentru a reduce stresul românește. Și alergarea e în top 4, am impresia, o să aveți pe ecran imaginea cu formele astea de mișcare, deci
Practic, e și componenta asta unde forma asta de mișcare te bagă într-o stare bună, indiferent că e pe șosea, că e pe munte, că e unde e. Te vedeam empatizând cu el la plânsul de bucurie. Când a fost primul moment? Când ai trăit asta prima dată? Mi-au dat lacrimi de foarte multe ori după curse, dar cea mai recentă a fost la tot o cursă montană, la 50 de km la Transilvania. Transmitem în direct și în reluare din curtea Castelului Bran de la startul evenimentului Transilvania 100K, cursa de 50 de km. În câteva minute o să dăm startul și vă iau cu mine. Sunteți pregătiți? 3, 2, 1, start! A început urcarea serioasă și băieții în față dau bine din bețe, nu ca mine. M-au depășit băieții cu bețele, învăț și o tehnică din mers, dar măcar dau bine în poză. 3 km coborâre, am trecut de punctul numărul 10, kilometrul numărul 10. Tocmai am trecut de cabana Mălăiești, punct de alimentare și de control. Deci efectiv levitează pe urcare și se teleportează pe coborâre. E ireal. Tot respectul pentru ei. Până și la omul e bună vremea. Ceva nori pe cer, dar e bine. Și liniște și pace. Iar am intrat în pădure. Iar mi-e greu. Dar măcar e alergabil acum. Și pot să dau drumul la gladiole. Mare surpriză. Văzusem un deal și mă apropiam de finalul lui. Și după ce am urcat dealul, alt deal. Deși e o cursă dură, 50 de km pe munte, până la vârful omul, în fine, cu multă muncă și Vlad sunt sigur că știe cursa, nu m-am dus să câștig, m-am dus să o termin și aveam nevoie de o deconectare de la asfalt, pentru că fiind alergător, 99% din antrenamente sunt pe asfalt, aveam nevoie de o deconectare în natură, de care zicea și Vlad, și pe ultimii, cred că 5 km, nu aveam dureri, eram în zona mea sigură de a termina cursa, am început să plâng, dar plângeam și râdeam în același timp. Era o senzație unică pe care nu prea o trăiesc nici în curse, doar că mă bucuram că, ziceam, am reușit, m-am bucurat de tot ce a însemnat această cursă și sunt aici, sunt bine și treceam pe lângă alergători plângând, dar râzând la același timp. Îmi povestiți un pic cum arată călătoria interioară la o competiție, chit că e asfalt, chit că e munte, că eu mă autodenunț aici, eu am alergat legat 5 km maxim sau ceva de felul ăsta, deci nu pot să vorbesc la persoana întâi. Dar pare că e o călătorie foarte puternică în interior, așa, și aș vrea fiecare dintre voi să vă alegeți o experiență sau două, să-mi spuneți un pic cum arată drumul, așa, în interior, dincolo de kilometri parcurși în exterior. Eu aș avea 2 bilete. Primul ar fi la o cursă de obiectiv, să zicem un maraton, în care orice secundă contează și nu mă gândesc la nimic altceva decât la forma de alergare, la cei care sunt în fața mea sau în spatele meu, la ceas și încerc să mă gândesc la cum să respir, încerc să-mi analizez tot corpul la fiecare pas, în așa fel încât să-mi duc cât mai bine ritmul și să-mi dobor timpul țintit la început. E complet diferit față de o altă cursă la care vreau să iau startul și vreau să ajung la finish. Dacă, Ok. scuze că întrerup, Da, dacă te rog, o să te rog. întreb, Da, te rog. la o competiție de obiectiv, dacă o să-l întrebi dacă era lume pe marginea drumului, nu știi. Tu ai un obiectiv, ai un cel, tu vezi, ai Hiperfocus. Exact. Tu nu vezi lume, nu știi. Ok? Tunnel vision. Exact. Nu știi nimic la o competiție de știi doar că te chinui până la o linie de finish. Deci, vreau să întreb și asta, construind pe ce ne-ai zis aici,
capacitatea asta de focalizare pe care o trăiești la cursele de obiectiv rămâne cu tine restul vieții? Observi în afara momentelor de sport capacitatea asta de a te concentra care a fost antrenată acolo? Dacă vorbim de performanță, cu siguranță trebuie să facă parte din viața sportivului și aici vorbim în primul rând de antrenamente. Ca să ajungi să fii focusat la o cursă de maraton 42 de kilometri la 2 ore și 15 și 13, trebuie să fii focusat și în anumite antrenamente. Și Vlad m-a dus la câteva antrenamente cu bicicleta și m-a văzut bucuros de reușita antrenamentului, m-a văzut și dezamăgit sau supărat că m-am oprit la mijlocul antrenamentului și am zis ok, astăzi nu merge. Deci ca să ținem pasul cu Alex în antrenamentele lui pentru obiectiv, îți trebuie o bicicletă. Gândește-te El alergă tu cu bicicleta? Da, gândește-te că alergă cu 3 minute și 3 secunde pe kilometru, adică este ceva. Chiar sub 3 l-am surprins. Și poți să stai după el doar dacă ai o bicicletă, da. Atât, okay. Adică duci corpul la un grad de epuizare foarte mare. Și cumva acolo cred că și construiești reziliență. Deci, focus, mi-am luat de la Alex ideea asta de focus la cursele de obiectiv. Spuneai tu că există și competiții sau contexte unde te duci și îți propui doar să termini. Nu mai e contratimp. Acolo cum arată călătoria interioară? Acolo încerc să stau departe de tot ce înseamnă performanță. Nu mă gândesc la nimic altceva decât, ok, am 42 de kilometri, am alergat la Paris, nu m-am calificat la Olimpiadă, dar am fost la Paris și am alergat la cursa pentru amatori. Pe același traseu, la ore diferite, dar m-am bucurat de traseu și de tot ce înseamnă spiritul olimpic. Am dat palma, cred că am bătut palma, cu tot Parisul. N-a fost om cu care să nu schimb un zâmbet. Am fost acolo, de fapt cred că am fost mai mult pentru suporte decât pentru alergare. Am vizitat orașul în alergare, că tot zicea Vlad că nu vezi nimic din oraș atunci când faci performanță și așa e. Dacă mă duc după un maraton în care am fost focusat 100%, mă duc pe același traseu, pentru mine e ca și cum îl vezi prima dată. E prima vizită, pentru că nu știu orașul. Eu văd doar gardurile, mașina în față sau concurenții stânga-dreapta. Sau linia care arată trasa ideală a traseului. Ok. Călătorie interioară, Vlad. Călătorie interioară. O să iau ultima mea călătorie interioară, dacă vrei, care se numește Tot Berlin. Da. Cea de anul trecut. E o poveste destul de lungă, încerc să stau cât de posibil. Da, e ok. On point. Te ajut. Eu mi-am dorit foarte mult să alerg în viața asta un maraton pe plat. Era unul dintre obiectivele mele așa mărețe. Îmi doresc să alerg un triatlon, un Ironman, un triatlon, un Ironman direct și un maraton și țin minte că cumva s-a născut ideea asta în mine pe la vreo 20 de ani, 21 de ani când au început competițiile de alergare să mai apară televizate pe diferite posturi, că până atunci știai, rezultate și au început să apară. Și atunci, bineînțeles că toată lumea îl iubește, toată lumea care se gândește la maraton, primul cuvânt care îi vine în cap e Kipchoge, un mare... Aflat și eu de la tine despre el. Am poză cu el la maratonul la Berlin. Să-l vedem aici. Exact. Zi-mi 2 vorbe despre el, că știu că e ceva excepțional ce reușește el să facă. Tu mi-ai povestit într-o călătorie cu mașina despre el, pentru cei care nu sunt familiarizați. Cred că Alex poate să povestesc mai mult, dar din ceea ce știu eu și ce am citit despre el, este că este primul om care a depășit, nu oficial, adică nu într-o competiție oficială, dar a depășit bariera de sub 2 ore pe maraton. A alergat o oră 59, 50 și nu știu câte secunde. Ceea ce este destul de dificil să întrebăm pe Alex cum e să alergi un maraton sub 2 ore. Deci eu stăteam să mă gândesc că eu și dacă pedalez cu 20 de km la oră 20 de km la oră, ai un pace de 3 minute pe kilometru. Da, adică el a alergat cu 2 minute 41 sau 45 pe kilometru timp de 42 de kilometri.
Ok. Și asta te-a inspirat. Deci au Asta început m-a să inspirat. apară materiale televizate cu el. Da, după aia a venit faza asta cu spargerii barierii de 2 ore pe maraton și cumva s-a născocit în mintea mea, mi-aș dori foarte mult să alerg primul maraton, dar mi-aș dori foarte mult să alerg la Berlin. Berlin făcând parte din cumva topul, cumva un Elita maratoane, da. Sunt 7 maratoane Major 6, se numeau acum, se numesc Major 7. Da. Sunt 7 mari maratoane în lume și prestigioase. Este Berlinul, New Yorkul, Chicago, Bostonul, Tokyo și acum Sydney. Și Londra. Și Londra. Și da. 7. Ok. Și acolo ideea este că la maratoanele astea nu ajungi, nu te duci, te înscrii intri pe site-ul lor de înscriere și te poți înscrie. Nu merge așa. Nu merge așa, e mai, de-aia se spune și Major 6, e mai special, adică sunt 4 moduri de intrare. Ori să fii sportiv de elită, ceea ce eu nu sunt. Alex este. Așa a primit Alex invitația. Alex, da. Să fii fast runner și aici trebuie să te bați cumva ai o anumită barieră de timp, iar dacă luăm exemplu Berlinului, la Berlin trebuie să fii alergat în ultimii 2 ani un maraton sub 2 ore 45. Este greu pentru un amator. Nu îndeplineam această condiție. Mai este o condiție să poți fi tras la loterie, sunt vreo 58.000 de locuri. Primele 40.000 de locuri se umple prin primele 2 criterii, Fast Runner și Elite, și de la 40.000 la 58.000 trebuie să ai noroc. Pentru se bagă toți care se înscriu, se pun într-o urnă, se extrag 18.000 de locuri. Dacă ești norocos. Ca să luăm exemplu Berlinului, anul trecut au fost 150-160.000 de înscriși. Și n-am bifat nici pe asta. În schimb, eu pentru că am avut ocazia să alerg cu comunitatea Mind Architect, comunitatea Adidas Runners. Într-o bună zi sperăm să existe și comunitatea Mind Architect de alergare, dar momentan comunitatea e Vlad. Comunitatea noastră de alergare e Vlad. Ai alergat cu Adidas? Alerg de 2 ani cu Adidas Runners și eu o să povestim și acolo cum am început să alerg cu Adidas Runners. Ideea este că ei au făcut un giveaway în care s-au dat 3 înscrieri. Eu nu prea... Zim momentul, hai, zim cum te-a sunat. Eram în Vama Veche cu tine și cu băieții. Da. Eram în Vama Veche și mă sună Alex și zice, Alex știa foarte bine cât de mult îmi doresc eu să ajung la Berlin. Și mă sună Alex și zice, pregătește că peste 6 săptămâni mergem la Berlin. Mergem la Berlin. Da. Nu mai fă mișto de mine, știi că îmi doresc foarte mult. Nu, mergem la Berlin, serios, te-am extras la giveaway. De ce zic, nu are cum, nu mai mă amărâ. Nu mai mă amărâ, că știi că îmi doresc foarte, foarte mult să ajung. Eu vorbesc serios și chiar trebuie să te pui pe treabă. Și că, aoleu, când trebuie să te pui pe treabă și ai zis o 3 ore, chiar mergem, atunci am conștientizat că, it's happening. It's happening și a venit într-un moment în care chiar nu mai credeam că nu credeam că o să se mai întâmple. În anul ăla. Okay. Pentru că în martie am avut o accidentare pe tendonul Ahile, m-a durut enorm de mult. Prima alergare din martie am avut-o la sfârșitul lunii iunie, începutul lunii iulie și facem o alergare pe săptămână sau o alergare la 2 săptămâni pentru că eram mai precaut. La sfârșitul lui iulie a venit Alex cu vestea bună. Hei, mergem la maraton și zic, dar eu n-am aruncat în viața mea 30 de kilometri. Eu nu pot să mă duc acolo să mă târăsc. 30 de kilometri odată. Odată, da. Așa. 30 de kilometri eu am alergat 30 de kilometri odată. Mai mult, probabil. În capul meu a venit, pentru că am și cumva experiență din ciclism, am zis, hai să împart antrenamentele în ciclism și alergare. O să alerg doar de 2 ori pe asfalt și o să fac 2 sau 3 antrenamente de bicicletă în pregătirea pentru că trebuia să vin cu ceva volum. Păi ziceați voi că stalți mușchi la bicicletă versus dar să spun de ce. Am vrut să iau presiunea de pe articulații făcând ciclism și cu ciclismul câștigam fitness-ul, nu-l pierdeam de la alergare. Înțeles, că de-aia și făceam alergare, dar făceam mai puțină ca să nu mă uzez eu. Și zic, măcar cred că pot să duc la final acest plan de antrenament, că
pentru cei ce nu știu, Alex nu este doar alergător și antrenează sportivi și este un best coach, un bun coach. Și m-am sfătuit cu el, a zis, bă, da, încearcă. N-are ce să fie rău. Vreau să ne ziceți povestea împreună până la capăt. Tu, în perioadă, în momentul ăsta, știai că o să alergi și tu acolo. A fost și la mine destul de scurtă toată călătoria pentru Berlin. Nu l-aveam în plan, dar când au venit înscrierile, am zis, ok, îmi place super mult Berlin. Am alergat, cred că e a 4-a sau a 5-a oară la Berlin. Okay. Și am să fiu, cred că și anul ăsta. Și mai ales când am văzut și oamenii cu care pot merge, am zis că ok, gata, mergem la Berlin. Eu oricum eram în pregătire, sunt mereu în pregătire, nu am venit ca Vlad. Aha, deci la tine pregătirea era ongoing. Okay. Eu eram destul de, poate nu neapărat, nu eram în cea mai bună formă, dar aveam niște antrenamente în spate și mi-a fost mult mai ușor să intru în forma de maraton. Ok. Bun. Și te apuci? Și m-am apucat. Vineri, pe 25 septembrie, vineri trebuia să zburăm la Berlin. Joi am făcut ultimul antrenament de bicicletă. După antrenamentul de bicicletă, o mare durere de tendon. – 26 septembrie am făcut un antrenament de bicicletă, 70 de kilometri, pentru că n-am avut timp să ies mai deloc la alergat săptămâna asta. Am avut o săptămână destul de grea, încărcată, și am zis că toată sesiunea asta de antrenamente pe care le-am gândit, bicicletă, alergat cu alergare, am zis că poate o să păcălesc. Nu știu ce... Mă încearcă așa un sentiment că în timpul antrenamentului de bicicletă tot primeam cuțite în tendonul Ahile. Oricât de motivat aș încerca să mă mențin, n-are cum să nu te doboare lucrurile astea. Mâine plecarea în Berlin, duminică cursa. Săptămâna asta n-am alergat absolut deloc, mi-a fost frică. Tot au început durerile la tendonul Ahile și am zis să nu forțez. Am crezut că dacă fac bicicletă o să păcălesc, n-am păcălit pe nimeni. Încerc să nu mă dezamăgesc singur înainte de vreme. Vom vedea ce o să fie duminică. Sper doar să mă bucur și să fiu capabil și apt și sănătos să termin cursa în orice timp ar fi. Nu mai este despre timp, este despre bucuria de a alerga și plăcerea de a alerga. Da. Și am plecat așa cumva la Berlin cu mixed emotion, așa, știi? Că zic, nu știam dacă o să iau startul, dacă o să pot să alerg. Dar zic, mă duc și chiar dacă mă duc, iau startul, 1 kilometru, dacă îl merg și mă dau la o parte, dar măcar pentru că am avut ocazia asta să ajung la Berlin, nu pot să o dau așa la prima, nu știu, prima ploaie să zic, gata, nu mă plouă, că nu pot să merg. Și pur și simplu am vrut să renunț la ocazia asta pe care o am, pentru că știu că sunt foarte multe persoane care își doresc să ajungă acolo și nu au șansa asta. Nu vine să cred că chiar se întâmplă. Și emoțiile au început să apară din ce în ce mai mult. Și până acum n-am avut nicio emoție, dar brusc și într-o dată când am conștientizat că ies pe ușă să prind avionul spre Berlin, am avut instant fluturi în stomac. Este ireal ceea ce se întâmplă.
Cel puțin așa o conștientizez acum. Let's go! Fast forward pe duminică, am început să alerg, s-a dat startul. Stați așa, ziceți-ne cu startul, cum e, că Vlad mi-a povestit pe chestia asta într-o călătorie către paddle cu mașina. Am mers la Paddle World, am stat o oră în mașină și mi-ai zis că n-ai mai 3 cm. Da, eu n-am mai 3 cm. cm. Cum e la start? Dacă... Zic cum este startul la 150 de metri de linia de start. Alex o să zică cum e la primii 10 metri din linia de start. La un moment dat s-a făcut Viking Clap. Știi? Da, tum, și să bată la unison 58.000 de oameni în același timp. Băi, trezește orice emoție din tine, adică chiar dacă ești copleșit de emoții sau chiar dacă, spre exemplu, erau 8 grade la start, la ora startului erau 8 grade și erau toți chirciți de frig. Deci bagă sânge în tine cald. Vorbei an der Kaiser-Wilhelm Gedächtniskirche zum Potsdamer Platz über den Gendarmenmarkt zum Brandenburger Tor 400 Meter hinterm Brandenburger Tor. That's the start line. Bună dimineața! Nu râdeți de mine, sunt 7 grade afară. Strânge un pic poncho ăsta luat din Pepco, România. Lauda! Lauda! Aia a fost ce te-a mișcat cel mai tare la început, da? Unitatea aia. Eu n-am fost niciodată în mijlocul a 58.000 de oameni care să facă la unii, să bată la unii și din palme. Deci pentru mine a fost așa Zic, ok, it's happening. Tu erai chiar în mijlocul acestor 58.000 de oameni? Nu, eram cam... se pleacă în valuri. Eram în primul val, dar eram cumva la vreo 250 de metri de linia de start, dar m-am uitat la un moment dat în spate și vedeam alergători cât vezi cu ochii. Aveam un orizont de 3-4 km, 3-4 km vedeam oameni, nu vedeam să termină oamenii. Atât de mulți erau. Ok, tu erai în prima linie. Da, eu fiind înscris cu înscrierea de elite, eram în primul rând acolo. Și pentru tine cum s-a simțit asta? Tu erai deja a 4-a oară sau a 5-a oară acum? Da, ce mă avantajează pe mine e că pot să-mi fac încălzirea foarte liber acolo în fața liniei de start, pentru că ai o zonă liberă unde nu sunt oameni. Ei fiind acolo în grămadă, nu poți să faci nimic și ca să-ți prinzi locul, trebuie să te duci cu jumătate de oră înainte să fii acolo. Dacă te duci cu 10 minute înainte, ești la 1 kilometru în spate, o oră. ultimul rând sau... Nu jumătate de oră. Okay. Am fost eu cu o oră și eram așa. Zic, ok. Noi ca elite am avut și cort încălzit. Aha. Și am avut niște condiții mai ok decât ceilalți. Se simte la fel când începe... În ultimele 10 secunde nu am cum să descriu. Și pun și o melodie. 10 secunde. It's happening. Ce-a început! Pun și o melodie care... E mereu aceeași? Da, Sirius, la Berlin, da. se pare că se numește. Eu acum când o aud și Ales la fel... E ancoră emoțională puternică, nu? Sunteți teleportați acolo. Oară, este melodia, dacă ți-aduci aminte, de intrarea a echipei Chicago Bulls când juca Jordan. Nu mai țin minte cum sună, dar o punem pe ecran. Punem piesa. Eu când o aud acum, îmi se ridică părul pe mine și deci oriunde aud melodia și că fac, instant sunt acolo, mă duc la Berlin.
Așa poți să dai de gol sportivii la un eveniment. Știi? Vezi câți sportivi, câți maratoniști sunt la eveniment. Pui piesa asta și te uiți la mâna lor. Pleacă în alergare și îți dai seama care a fost la Berlin. Cine a fost condiționat? Bun, și s-a dat startul. S-a dat startul. Am început să alerg. Undeva pe la kilometru 7 pe mine a început să mă doară tendonul. Și zic, am și zis în gura mare, în primul rând, pun puțin pauză, în primul rând când alergi acolo, eu am alergat, deci am alergat într-o mare de alergători. Era un festival al sportului acolo. N-am avut niciodată în față, ai 10, 15, 100 de metri unde nu vezi pe nimeni în față, nu vezi pe nimeni în spate. Eu am alergat cu un pace mai mic, tot timpul, pe tot parcursul cursei am alergat într-o mare de alergători. Deci eram așa un val care mergeam cu toți, așa, fiecare cu pace-ul lui. Depășeam oameni, mă depășeau, dar este incredibil. Într-un fluviu. Da. La kilometrul 7 a început să mă doară tendonul și am zis cu voce tare, azi n-ai voie să îmi faci asta, fix asta, azi n-ai voie să faci asta. Am făcut repede un calcul, zic că uite să alerg cu durerea asta de tendon încă 35 de kilometri. Nu mă opresc încă, dar continui. Ideea este că pe marginea drumului au fost peste 1 milion de oameni care au bătut din palme. Pe toată durata, da, pe toată durata, toată distanța. Eu n-am văzut 2 metri fără om pe parcursul a 42 de kilometri. Vedeai din 3, 4, 5 kilometri erau cineva care cânta la chitară, cineva care cânta la harpă, un concert rock, mai încolo un concert simfonic. Este, dacă vrei să te dai bătut, nu poți. Deci te trezești efectiv din morți. Mulțimea, muzica. Fix, exact, okay? exact. Și asta, de la kilometrul 7 am prins 2 astfel de evenimente. Cânta cineva la pian foarte mișto și am prins pe cineva care cânta la chitară. Am zis, God damn, vreau și eu. Și eu învăț în particular să cânt la chitară și zic, ok, vreau și eu să cânt așa. Și cumva asta m-a făcut să continui, dar durerea aia a început să fie din ce în ce mai mare și pe la kilometru 10 a fost pentru prima oară când mi-am zis mie cuvintele astea, am zis, astăzi sunt cel mai bun. Nu știu de unde au venit. Mi-am zis, astăzi sunt cel mai bun. Și am repetat astăzi sunt cel mai bun. Astăzi sunt cel mai bun timp de 35 de kilometri. 10... A fost așa o călătorie foarte mișto că lumea o ia ca pe ceva normal să nu știu, să fii capabil să-ți duci corpul la limite. Mi se pare că e un privilegiu, mi se pare că e o binecuvântare. Să poți să-ți duci corpul la epuizare, să poți să-l duci către limite, pentru mine mi se pare, este ceva incredibil. Mi se pare că e o binecuvântare și da, cred că sunt binecuvântat că pot să fac asta, pentru că sunt foarte multe alte persoane care și-ar dori să alerge un 3 km, un 5 km și eu fac fel de lucruri care mai trăznite, maratoane, ultramaratoane, pedalări de 500 km pe bicicletă și cumva și toată combinația asta de concerte de pe marginea drumului, oameni care te aplaudă și sub număr ai prenumele scris. Și toată lumea te strigă după nume, go Vlad! Sunt copii care stau să bați mâna cu ei, și zicea Alex și la Paris. Bați mâna cu ei și să bucură atât de mult ca și cum, nu știu, a bătut mâna cu idolul lor, știi? Și toate astea bagă dopamină în sistem. Bagă o dopamină în sistem cât, și am repetam, asta sunt cel mai bun. M-am prins plângând la kilometru 38 sau 39, când chiar începeam să fiu și mai epuizat. Plângeam și ziceam, astăzi sunt cel mai bun, astăzi sunt cel mai bun, astăzi sunt cel mai bun. La kilometru 41 se face o curbă către stânga. Nu ne zici finish-ul. Nu vă zic finish-ul? Ține până la finish, nu ne zici finish-ul, că vreau să merg și la Alex până la finish. La kilometru 41 se face o curbă la stânga și vezi poarta Brandenburg, mare. Oricât de mort ai fi acolo. Prins. Deci este
un vibe și o atmosferă, toată lumea țipă la tine, toată lumea, bă, e o bucurie. E o bucurie a sportului, a alergării, a ce vrei tu. Și faptul că te apropii de finish și cu vacarmul ăla, cu bătaia de aplauze foarte multe, cu toată lumea cântă la trompetă, fluieră în vuvuzele, bă, te simți special, deci că toată lumea a venit pentru tine. O simți personal. Până la finish. Finish. Vlad. Pentru tine cum a fost cursa? La tine cum s-a derulat de la start până la poarta unde urma să vă și reîntâlniți la un moment dat? Eu am fost un pic activat înainte de cursă de cei doi alergători, Vlad și Cornelia, cu care a fost și ea cu noi la Berlin, totul prin giveaway-ul dat de comunitatea Adidas Runners. Și aveam o discuție cu o zi, două înainte despre ceea ce ne dorim noi. Vlad să termine pentru că nu a avut cea mai bună formă sportivă și a venit și după accidentare. Colega Cornelia își dorea și ea un timp destul de bun pentru că avea antrenamente. Okay. Ce înseamnă un timp bun la așa ceva? Sub 3 ore și 10 la fete, sub 3 ore și 10, ok. Sub 2 ore 45 la băieți. Okay. Dar acum, e subiectiv, că de ce vrei chestia asta? Vrei că timpul de calificare pentru fast runner la celelalte maratoane și e inclusiv 2.45. E 2.45 pentru băieți, sub 3 ore și 10 și 15, cred, la fete. Aha. Nu, și 10, fix și 10. Okay. Și cumva Cornelia aș durea să fie sub 3 și 10 ca să nu poți... mai să stea în giveaway-uri și să poată să participe la celelalte competiții. Și tu ce ți-ai propus? Eu, deși aveam un personal best la Berlin făcut, în anul când a câștigat Kipchoge, când a făcut record, el avea numărul 1, eu aveam 111 și am și poză la final cu el, a fost ceva unic pentru mine, dar acum la Berlin mi-aș fi dorit într-adevăr o cursă mai bună decât aveam, dar cumva eram conștient că nu am cea mai bună formă sportivă și au fost așa mai mulți factori care cumva au dus la un rezultat puțin mai slab și pe la jumătatea cursei mi-am dat seama de lucrul ăsta și am redus motoarele. Am zis că ok, nu o să iasă, nu am venit expres pentru lucrul ăsta, ok, o las mai moale, mă bucur de cursă și a fost așa, jumătate de cursă în care am fost focus total și n-am văzut nimic, jumătate de cursă în care ok, hai să ne mai uităm și în stânga, hai să ne mai uităm și în dreapta și a fost un pic mai relaxată partea a doua. Da, cum te prinzi în timpul alergării că o să fie o cursă de performanță sau una unde, ok, nu sunt în cea mai bună formă, pot să reduc intensitatea? E foarte simplu. Îți calculezi cam cu cât ar trebui să treci fiecare kilometru sau, ok, ți-l împarți 5, 10, 15, 20 de kilometri. Trebuie să ne gândim că o secundă pe kilometru mai slabă decât ritmul propus, la final e aproape un minut diferență. Ceea ce e enorm când vorbim de sportul de performanță. Uh-huh. Și când vezi la kilometrul 20 că tu ești un minut în spate față de cum ai fi trebuit să treci kilometrul 20, îți dai seama că tu ai de recuperat un minut în următoarea jumătate și după să mai și forțezi puțin ca să te gândești că ai fi acolo sau ai putea să faci ceva. Deci atunci când vorbim de sport de performanță trebuie să fie totul nu la secundă, la milisecundă. Că lumea se gândește, ok, ai alergat cu 3.03. Da, bravo, tare, dar dacă alergam cu 3.02, erau cu aproape un minut mai bine. Deci cu vreo 20 de poziții mai în față. Am alergat 3.04 sau 3.05 deja, deși sunt 2 secunde, la finalul maratonului ecartul e imens. Ok. Și prima parte, cum ai alergat-o? Cu ce pace sau cum a fost prima jumătate? Am plecat destul de tare, 3.02, 3.03, 3.0, oscilam cumva, pentru că și grupul trebuie să ai și un noroc foarte mare să prinzi un grup constant. Deși uneori organizatorii pun la dispoziție paceri sportivi care trebuie să ducă până la kilometru 30 sau 35 o anumită viteză constantă, uneori se întâmplă să prinzi un pacer bun, cu experiență care duce constant și tu nu ai grija pace-ului pentru că l-ai pe el în față și trebuie doar să te ții de el. Okay. Și de multe ori se întâmplă ca pacerul de kilometru 30 la kilometru 10 să abandoneze. Pentru că se poate întâmpla să nu te simți bine și atunci rămâne toată treaba asta în mâna sportivilor. Și dacă ai 4 sportivi în față pe care nu sunt atât de bine pregătiți, ai câteva oscilații care cu timpul, cu kilometrii trecuți,
te afectează și muscular, dar și afectează și timpul. Și cumva eu am o vorbă, trebuie să alineze planetele. Antrenamente, odihnă, alimentație, vreme bună, traseu bun, pacer, grup și ai ajuns la final. Foarte interesant, deci sunt super multe variabile. Pentru mine iar e un pic de myth-busting, așa să e un update ăsta, că mi se părea că e un sport unde ține de tine, cu precădere, picioarele tale, nutriția ta, somn, asta, dar iată, sunt foarte multe variabile din ce descrii. În mare parte, nu sunt atât de multe variabile când ne referim la sportul de masă. Ok, vreau să aleg la Berlin, am prins la loterie, mă duc să-l termin, am medale de finisher și aia e. Dar când vorbim de sport de performanță, temperatura ideală pentru mine e undeva la 5 grade, dar să fie soare. Alții la 5 grade mănuși... Deci era cald la 8 grade sau câte erau acolo? Era perfectă vremea, era pentru bună, mine, a fost perfect. Eu am alergat în maieu. Deși era frig și tremuram, știam că o să fie soare, știam că o să ajungă temperatura undeva la 10-11 grade, în momentul în care voi termina, îmi calculasem vreo 3-4 ore că termin și am zis, decât să fie cald, că e ca la mașină, dacă e cald, temperatura ridicată la motor, calează și omul la fel. Cu cât ești mai îmbrăcat inadecvat, cu atât nu merg picioarele. Ok. Zi-mi un pic cum a arătat pentru tine a doua parte, te-ai hotărât că putem să ne și relaxăm, ne și bucurăm de drum, de acolo încolo, cum a fost? E ciudat sentimentul când te vezi depășit de sportivi și ce mai ciudat e când te depășește prima fată. Tu ca sportiv de performanță, și aici vorbim de timp foarte buni, cred că s-a făcut și record la Berlin anul ăsta sau anul trecut. Și atunci când am făcut eu recordul personal, a venit prima fată la sub un minut după mine. Deși eu am făcut record personal, vezi toate camerele că se duc în spate și e agitație și vine prima fată și îți dai seama, ok, e recordul meu personal, dar nu e o performanță atât de mare. Iar acum la Berlin, a doua parte, am pățit-o. Au trecut fetele. Deși am zis, ok, eu nu mai vreau să termin cursa, nu m-am mai gândit la altceva. Dar te pune un pic în mișcare. Când vezi că trece o fată, două fete, mai vine un grup de băieți, eu ce fac? Că mai am 15 kilometri. Ok, nu, stăm calm, gata, nu-i băgăm în seamă, mergem către finish, fără presiune. Și e destul de ciudat. E greu să te abții, să nu mai dai tare. Eu în 20 de ani de sport, atunci când mă depășește cineva în parc, înseamnă că e o problemă la mine. Pe mine nu prea mă depășește nimeni în parc la ritmul meu de alergare. Din oamenii cu care pleci la drum odată. Și oamenii întâlniți în parc. Chiar cei din parc, da. Nu prea sunt oameni care să facă o alergare ușoară cu 4 minute, 3 minute. Deja la 3 minute vorbim de ritm de cursă, dar undeva la 4 minute cam acolo e alergarea mea. Și dacă mă depășește cineva la ritmul ăla, înseamnă că ori e sportiv de performanță și la antrenamentul tare, ori am o problemă. Asta și e atunci, în timpul maratonului, când te vezi acolo focusat și a trebuit să ajungi la finish și te vezi depășit de oameni, te activează fără să vrei. Vreau să te întreb o chestie, că noi în mai multe materiale, așa, în ce vorbim și în podcast, în Mind Architect și în cursuri, asta ce descrii tu e din registru competitivitate, da? Un sistem nervos care se activează, exact cum zici, cum zice și Vlad, când cineva mă întrece. Reflexele astea care în sport sunt o sabie cu două tăișuri, așa că poate să fie motivant, mobilizant sau poate să fie debilitant dacă îți pierzi focusul, îți pierzi obiectivul, îți pierzi ritmul pentru că cineva te-a depășit. La tine chestia asta s-a transferat și în alte aspecte ale vieții, adică, de exemplu, noi am jucat paddle odată, dar n-am jucat mult în unul cu celălalt. Dacă mergi la o formă de sport unde n-ai miză, te ia flama? Nu. Deci reușești să o ții strict în meseria ta. Deși de multe ori mergeam cu gașca la fotbal, ei spuneau că mergem ne distrăm, nu forțăm, mergem de fan. Vedeam că nu era treaba atât de fan, dar eu reușeam să stau foarte, foarte pe fan și cred că nu pot spune că e un avantaj al meu, dar știu să delimitez foarte bine. Ok, astăzi sunt aici, dau tot ce pot la o cursă de maraton și încerc să mă focusez și să mă motivez cu tot ce ai în jurul meu, dar când fac altceva, nu mă gândesc absolut deloc. Și atunci când am jucat cu voi, pedul a fost
pe fun. For fun, ok. Deși mă simțeam inferior, pentru că era prima mea dată oră când de jucai. pedal, nu a fost absolut nicio secundă, nu m-am gândit că eu trebuie să fac ceva ca să fiu mai bun sau... Mie mi se pare foarte important asta din perspectivă mentală, că sunt mulți oameni care își antrenează mintea într-un context unde genul ăsta de întărâtare când altul meu ia înainte e bun și să mută în alt context al vieții lor și nu poate să cedeze în dezbateri, în cuplu, cu prietenii, simt nevoia să câștige tot timpul, se enervează dacă cineva, adică auzi și în mediul business văd asta des, cineva zice eu am plecat aseară la 8, păi să zic eu că eu am plecat la 10, care e același reflex mental, dar aplicat într-o zonă unde nu mai ajută. Bun. Ai terminat cursa. Am terminat și eu cursa. Vuvuzelele. Zi-mi un pic, asta e foarte frumos. Mi se pare că pentru tine, din ce mi-ai povestit în călătoria aia către paddle, a fost și un moment terapeutic. Așa, zi-mi un pic cum te apropiai, ce ziceai și cum a fost după finish. În primul rând, încă repetam, astăzi sunt cel mai bun, astăzi sunt cel mai bun. Am repetat până când am trecut linia de finish, asta a fost mantra mea, tipul alergării, astăzi sunt cel mai bun. Începusem aveam febră musculară. A fost prima oară în viața mea când am făcut febră musculară în timpul alergării, în timpul efortului. Că mă nu faci febră musculară după. Da. Nu, eu am făcut febră musculară în timpul alergării. Wow. Ok, nu știam că se poate. Nici eu. Okay. Nu știu, tu ai făcut vreodată febră musculară în timpul alergării? La un semi-maraton la Brașov. Am urcat în alergare până în Poiana Brașov și n-am făcut chiar în timpul alergării, dar am făcut în drum spre casă. Nu mai putea să calc pedalele. E un colaps muscular. Ți-ai dus organismul într-o zonă mult prea dureroasă. Am început să fiu mândru așa de mine, că având în vedere că am ținut durerea asta 35 de kilometri, nu venea să cred, efectiv nu venea să cred că trec linia de finish. În toate lucrurile pe care le-am pus pe foaie la începutul alergării, la începutul concursului, era așa o incertitudine. Dacă în primul rând nu știam dacă o să alerg 1 kilometru. Și să mă văd aproape de final, lumea care aplauda pentru mine și a fost așa un sentiment foarte mișto, pentru că eu am făcut cicle de performanță aproape 12 ani, am fost la foarte multe concursuri, am fost la foarte multe concursuri importante, 10 sau chiar sute de concursuri, și a fost pentru prima oară în viața mea când cineva mă aștepta la linia de finish. A fost pentru prima oară în viața mea când am putut... A fost pentru prima oară în viața mea când am putut să împart bucuria terminării unui concurs cu cineva. Și acel cineva a fost Alex, care el își terminase concursul, cred că de 1 oră și... Tu la cât timp ai terminat? Asta e un avantaj al meu atunci când nu alerg bine cursa, nu mă gândesc. Deci eu nu știu cât am alergat la Berlin, dar nu a fost. Okay. Cred că a fost, nu știu, 2 ore, sub 20, sub 2 ore 30, 20, 100%. Okay. E când nu alergă bine, alergă sub 2 ore 30, când alergă bine, 2 ore. Bun. Și tu? 3 ore 22. Ok, deci ai avut niște reculegi, ai stat un pic și... A fost un sentiment incredibil să poți să ai ocazia să... În primul rând, să te aștepte cineva la finish este un sentiment pe care îl doresc oricărui. E de împlinire așa și de... Să vezi că nu ești singur. Ești singur în timpul concursului și la final să vină cineva să te îmbrățișeze, să te bată pe spate, zică bravo. Bravo la mic. Bă, e ceva... Și a fost incredibil. Chiar încerc să descriu mai multe și nu reușesc să pun în cuvinte. Totodată și absența cuvintelor e utilă, ne spune lucruri. Tu cum l-ai simțit când a ajuns? Nu s-a așteptat să-l așteptăm să ne găsească la linia de finish. Știi de ce? Campioni! Reale! Bravo!
Angelo. Vasila. Ți-am zis 3 ore 20, și metri 20 și metri 22. Bine. Fabio. Hai, bucurați-vă de cursă, lăsați-mă pe mine. Und bitte lauf weiter, es gibt überall Medaillen. De 3 ori am murit, de 3 ori am înviat. Medaille Ernest und die Gleise. Da, cum zicea și el, în timpul cursei ești singur, deși ai mii de oameni în jurul tău, la final la fel, deși toată lumea are medalia, face poze, îți iei medalia și te duci acasă sau îți iei pachetelul de la organizatori și te duci ușor către cameră. Ceea ce am făcut eu nu mi s-a părut deloc ieșit din comun și mi-aș fi dorit și eu să fiu așteptat indiferent de rezultat. De multe ori se întâmplă să fii așteptat sau felicitat atunci când ai făcut un personal best. Și poate pentru personal bestul ăla nu ai muncit atât de mult cât ai muncit pentru o cursă în care ai încercat să faci mult mai mult, dar nu ți-a ieșit și ai ajuns la finish și vezi că Nu e nimeni singur, nu e nimeni. să aplaude pentru tine. Și nu e vorba de aplaudat, dar o strângere de mână, nu știu, O încurajare. o îmbrățișare, o încurajare. Am mers acolo ca o echipă și am plecat de acolo ca o echipă. Eu am alergat 2 ore și puțin, Vlad 3 ore și puțin, Cornelia la fel. Adică fiecare s-a dus acolo cu un scop. Am alergat 42 de kilometri și 195 de metri, că uneori sunt extrem de grei acei metri la final. Nu am făcut nimic deosebit, deși Vlad mereu îmi zice ce am făcut acolo, că i-a plăcut foarte mult. Păi, gândește că am început cursa singur și am terminat împreună. E un sentiment foarte așa mișto. Mie ce mi se mai pare mișto aici, nu știu cât ați povestit și alte aspecte ale vieții voastre, dar eu auzindu-l povestind asta și în mașină și acum în înregistrare, eu știu cât de singur s-a simțit toată viața așa, să mergi la toate competițiile singur, să simți că trebuie să faci performanță câteodată în ciuda susținerii sau lipsei ei în familie și de asta m-am bucurat mult că are ocazia să o povestească și în direct, că pentru mulți sportivi și pentru mulți oameni, cred, chit că nu vorbești despre a alerga un maraton, ci a trece până diferitele maratoane ale vieții. Știi, când faci ceva greu, te străduiești, muncești mult pentru familie, pentru lucruri și ai sentimentul ăsta de singurătate, e foarte deteriorant pentru sănătate psihică, pentru tonus. Ori mie la Vlad ce mi s-a părut terapeutic și asta aș vrea eu să subliniez aici în înregistrare e că n-a ieșit pe locul întâi, n-a ieșit nici pe podium. Da. Și-a putut spune că a fost cel mai bun când n-a fost cel mai bun Am numeric. fost cel mai bun și n-a trebuit să fiu pe locul întâi. Ca să fiu cel mai bun. Și la final să simți că e și apreciat, văzut, iubit fără să câștigi. Ori mie chestia asta mi se pare priceless. Mi se pare că e ceva ce eu nu văd la sportivii cu care conversăm, fie în serie, fie în ce mai lucrăm în mental coaching. Și asta mi se pare că e un moment foarte special, că tu în rolul de capitan al echipei ăsteia și în toată experiența ta ție poate să ți se pară, e normal să aștepți un om, e normal să fim o echipă, dar uite, cu filtre diferite, cu modele mentale diferite, cât de diferit poate să fie trăită asta de cineva. Și ce impact poți să aduci în viața omului din punctul tău de vedere făcând nimic, dar cumva ai făcut totul. Eu aș sublinia lucrurile astea, cât de mult din poveștile voastre contează momentele astea de apreciere, cât de mult de fapt și alergarea e un sport de echipă, chit că pare că e un sport în care fiecare e pentru el cu inima și cu picioarele lui, cât de mult contează mediul, grupul, inclusiv din ce povesteai tu cu pacerul, habar n-aveam, știi, cât de mult depinzi de grup. Sunt cercetări în zona asta psihologică care arată că noi suntem în termen de mindset, câteodată și financiar, media celor mai apropiați 5 oameni cu care petrecem timp. Ori pare că și în sport contează foarte tare care sunt ăia 5-10 oameni din jurul tău când alergi
și îmi iau ideile astea, le iau acasă. Băi, mulțumesc că mi-ați povestit despre momentul ăsta cu Berlinul. E ceva aparte, mai ales pentru cineva care eu nu aspir la asta, momentan sunt departe, dar mi se pare foarte frumoasă călătoria. În povestea asta câte lucruri s-au ilustrat. Vreau să-l întreb pe Alex acum dacă pe cineva care ne privește l-a inspirat povestea asta și vrea să se apuce de alergare, nu neapărat performanță, dar vreau să te întreb și la performanță și la amator, cât e fizic, cât e minte? Eu pot spune că nu am fost talentat sau nu sunt talentat absolut deloc. Ce avantajul meu e că am fost muncitor și dacă mi-a plăcut să fac un lucru, am dat 100% pentru acel lucru. Cred că în mare parte e o balanță dacă ar fi între fizic și minte, pentru că degeaba fizicul duce dacă tu nu-l pui la treabă. Și la fel și degeaba îți dorești dacă tu ești leneș și nu ești la antrenamente la minus 15 grade pe munte. Dar uite, o performanță cum face Kipchoge, el e și înzestrat fizic pentru asta, că știu că ce naționalitate are. Kenya, da. Kenian, care, e cumva, știu că ei sunt în general cei mai buni la alergări pe distanțe lungi. Sunt curios aici, cineva care nu are o genetică favorabilă pentru asta ar putea numai cu perseverență, dedicare, consecvență, muncă să facă performanță? Da, cu siguranță. Poate nu toată lumea poate face performanță în alergare sau la maraton. Dar performanță zic eu că poate face oricine. Cu răbdare, în primul rând, atunci când te apuci de o activitate fizică, nu ar trebui să te gândești absolut deloc la performanță, ci ar trebui să te apuci să o faci într-o formă cât mai corectă, să ai răbdare și să vezi ce anume ți se potrivește în așa fel încât să știi unde te duci către performanță dacă îți dorești lucrul ăsta. Dar poți să faci sport la un nivel mediu mult timp, adică și trebuie să fim conștienți că sport de performanță dăunează. Deși toată lumea spune, ești sportiv, ești sănătos. O să trăiești până la 100 de ani. O să trăiești până la 100 de ani, dar trebuie să ne gândim că inima unui maratonist e de vreo 3 ori mai mare decât o inimă normală. E un mușchi fizic, e imensă. De aceea unii ajung și în repaus la 34 de bătăi. Eu am avut 34 de bătăi minim la o vizită medicală în vârful meu Resting heart rate-ul. Da, în vârful meu de pregătire, înainte de o cursă de maraton, 34 de bătăi pe minut, ceea ce e foarte mic pentru o persoană normală. Dar inima mea fiind foarte mare, reușea să pompeze sânge cu acele 34 de bătăi în așa fel încât să funcționez ok. Reversul medaliei la un sport de performanță e atunci când se lasă de sport. Mulți din alergătorii, să zicem, de maraton se lasă dintr-o dată. Și dacă un maratonist a făcut sport de performanță 20 de ani și el mâine s-a lăsat complet, mușchiul se stafidește, inima se usucă. E un mușchi, e ca și la sală. Tragi 3 luni de sală și a 4-a lună nu mai faci nimic. Ai pierdut într-o lună, ai pierdut într-o săptămână ce ai muncit în 3 luni de zile. Pentru că mușchiul se usucă. Iar un maratonist cumva e prins în închisoarea alergătorului și e obligat să facă activitate fizică și să scadă intensitatea aproape la fel ca perioadă. Deci dacă ai făcut 20 de ani de sport de performanță, ca să ajungi la dimensiunea unei inimi normale, ar trebui să mai faci aproape încă 20 de ani de sport, să scazi. Ok, nu mai fac antrenamente la 3 minute pe kilometru, dar fac alergări, mă duc pe munte, fac activitate fizică ca inima să scadă treptat în dimensiune. Ce interesant, ok. Știu când ziceai tu că și în ciclism se întâmplă asta. Ok. Vreau să vă întreb pe amândoi în termen de antrenament mental. Tu povesteai că și la masterul de performanță sportivă te-ai uitat și la componenta mentală, nu doar fizică. Spuneți-mi 2-3 practici de antrenament mental pe care le aveți fiecare. Ce faceți pentru componenta asta mentală? Nu știu, meditație, stabilit obiective, habar n-am. În primul rând stabilit obiective, pentru că cam așa funcționăm. Îți faci un calendar și îți spui ok, în septembrie am maratonul de la Berlin, aici trebuie să fiu în vârf de formă, am în iunie-iulie campionatul național de 10 km și 5 km pe stadion
Și clar, e alt nivel, alt volum de kilometri, dar e o intensitate mai mare și cumva încercăm să ne facem un calendar măcar pe 6-7 luni înainte, ca să știm ce volum de kilometri să facem și ce intensitate. După puțină meditație... Yoga, pentru mobilitate. Să așa stăm pe mindset momentan. Deci meditație, ziceai tu, stabilit obiective clare. Alex, pe aia meditație. Și ce am mai încercat, dar pot spune... Iartă-mă doar un moment, te întreb la meditație ceva. Ce fel de meditație faci? Focus pe respirație? Da, încerc să fac focus pe respirație și încerc să duc asta și în zona de antrenament, pentru că de multe ori se întâmplă să simt că picioarele merg, dar respirația nu vrea. Sau invers. Și de multe ori greșesc, mi-au căștile la mine, cu muzică, și BPM-ul melodiei îmi strică complet stilul de respirație. Și de multe ori văd asta la sportivi amatori, alerg cu ei în parc, eu fără căști, ei cu căști și îmi dau seama de tipul de BPM-ul melodiei după ruperile de ritm. După ruperile de ritm sau după cum respiră. Deși ritmul nu e alert, dar muzica le strică toată mecanica alergării. Ce interesant. Și recomandarea ta pentru oameni când fac asta e să nu asculte muzică în timp ce se antrenează? În timpul antrenamentului e bună și muzica, pentru că te mai motivează, dar ar trebui alternată, pentru că trebuie să te auzi respirând, trebuie să te auzi cum calci, pentru că sunt oameni care izbesc picioarele și tropăie efectiv când alergă în parc și atunci, clar, mușchii sunt mult mai solicitați decât o alergare mult mai cursivă și da, într-adevăr ar trebui să se audă respirând. Ok. Deci, obiective clare, meditație cu focus pe respirație, altceva? Ce am mai încercat, dar recunosc că la mine nu a mers, am încercat să mă inspir de la alți sportivi uitându-mă la filmulețe motivaționale. Dar la mine nu a funcționat. Și mereu am încercat să mă motivez de la oameni simpli care nu au o performanță remarcabilă în sport, dar reușesc să-și introducă sportul și participarea la competiții cu anumite obiective în rutina lor zilnică și eu acolo mi-am găsit motivație. Adică, ok, dacă el poate să facă lucrul ăsta, deși are acasă 2 copii, job 10 ore pe zi, plus, nu știu, alte treburi, reușește să iasă la antrenament. Un sport de performanță doar asta face. Are o echipă în spate, nutriționist, maseur, psiholog, bucătar. E mult mai simplu să faci performanță când ai toată echipa în spate. Da. Ok. Colega? La mental? Pe lângă meditație și exerciții de respirație. Și ce, iertați-mă, vreau să vă întreb, le face zilnic? Meditația, exercițiile? Eu încerc pe cât posibil să fac zilnic. Mai sunt zile când mai dau skip, dar nu că efectiv n-am timp, am cumva alte priorități pentru că nu sunt sportiv de performanță. Mi-ai ridicat-o la filul și ar trebui să fac zilnic, nu? Nu, nici eu nu fac zilnic. Încerc cât posibil să introduc asta în rutina zilnică, dar de multe ori se întâmplă să dau skip. Okay. Dar pot spune că, ajungând la un nivel de performanță destul de mare, mi-e super ok să reglez lucrul ăsta. Și în alergare, atunci când simt că nu e ok, reglez foarte repede. Adică am antrenament și pe partea asta. Ok. Asta îmi place și mie la alergare, vis-a-vis de ce a zis de muzică, niciodată nu mi-au căști cu mine. Pentru că la fel vreau să mă ascult cum respir, cum calc și îmi dau seama că încep să obosesc și că încep să pun mai multă presiune pe mușchi, pe picioare, îmi dau seama că se schimbă mecanica alergării și în același timp îmi dau seama că riscul de accidentare crește. Și încerc să mă reechilibrez, să încerc să calc mai bine, să îmi echilibrez, să-mi ajustez respirația, să o aduc la nivelul la care trebuie, la pulsul care trebuie și tot așa. Eu nu știu dacă e ok asta, nu știu dacă îți răspund la întrebare, dar eu mă mai pun în condiții adverse, așa. Așa, dezvoltă, Vlad. Ies la alergări când este vreme nefavorabilă afară. Okay. Dacă plouă, nu zic aoleu, nu plouă sau aștept să nu mai plouă, ies pe timp de ploaie, pentru că în capul meu e și ideea asta că ok, dacă la zona mea de confort este soare 20 de grade și în timpul
alergării sau în timpul concursului de ciclism începe să toropăie o vijelie și o tornadă, impropriu spus, nu vreau să mă scoată din zona mea de confort și cumva tocmai și asta antrenez. Cumva încerc să mă antrenez în zonele mele din afara zonei de confort. Disconfort. De disconfort, exact. Ok. Deci expunerea asta conștientă la adversitate. Da, și destul de constantă și cumva asta am început de când făceam ciclism, eu am început-o așa, făcându-mi un fel de challenge. Am început-o într-o sărbătoare de Crăciun. Am zis, dacă ies pe 25 decembrie la antrenament, eu să am toți adversarii mei sunt în casă la căldură, alături de familie, eu câștig o zi de antrenament în fața lor. Și am zis, hai să fac și de la Revelion, că de la Revelion toată lumea e la Revelion. Mănâncă și... Hai să fac și prima zi după Revelion, că toată lumea este răpusă după prima zi de Revelion. Și am zis, așa că am 2, 3, 4 zile de antrenament în fața lor, hai să fac mai des. Și de acolo am plecat cu expunerea la adversitate. Nice, mi-am notat. Deci obiective clare, meditație și la unul și la altul și exerciții de respirație, inspirație, dar de la oameni normali, nu de la sportivi de performanță. Ce mi-am mai luat eu de la amândoi, chit că ați zis-o explicit sau nu, e partea asta de auto-observare, faptul că v-ați antrenat mintea să observe ce se întâmplă în corp și meditația ajută la meta-atenție asta, meta-awareness, să poți să te vezi din exterior. Și la Vlad, care este o practică curentă, să pună în experiențe adverse, nu doar în alergare, ci și în alte aspecte ale vieții. Vlad este omul care când se mută într-o casă în alta, care singur mobila la 4 dimineața în spate, deși prietenii zic, dacă ai nevoie de mașină, sunt disponibil, dar zic asta pentru că mă duce către o întrebare care vine către amândoi. Vreau să vă întreb așa și vreau să vă gândiți un pic înainte să îmi răspundeți. Ce v-a dat sportul ăsta și ce v-a luat sportul ăsta? Aș vrea să îmi răspundeți la ambele. Deci ce simțiți că e mai bine în viața voastră făcând alergare și ce simțiți că a luat fie fizic, fie din alte puncte de vedere? Am să încep eu să răspund și pot spune că sportul doar mi-a dat. Nu cred că mi-a luat absolut nimic. Sau dacă mi-a luat ceva, a fost ceva foarte mărunt pe moment, în care nu am ținut cont după trecerea momentului. Eu venind din Botoșani, am stat cumva la periferia orașului și era o zonă mai gri. Și pot spune că sportul m-a ținut departe de tot ce înseamnă un anturaj negativ. Țin minte că mă uitam pe vizorul ușii, stăteam la etajul 1 și vedeam fix vedeam scările și intrau băieții, deșurbau bușonul de la curent și băgau în subsolul blocului tot ce furau de prin cartier. Și aici vorbim de băieți cam de seamă cu mine, doar că eu stăteam în casă pentru că a doua zi aveam antrenament sau eram cumva strâns ținut în zona sigură de sport. Ce frumos, ok? Ți-a creat un mediu care te-a ținut departe de, în cazul ăsta, chiar infracționalitate. Departe de orice negativ, pentru că tatăl meu este imobilizat într-un scaun rolant, cam de aceeași perioadă de când m-am apucat de sport. Și am fost un copil destul de liber din punct de vedere al atenției părinților. Nu că n-ar fi fost ei atenți, doar că le era imposibil să facă lucrul ăsta. Tatăl cu probleme, mama cu serviciu, ieșeam afară, puteam să fac orice. Dar sportul m-a ținut departe de toate lucrurile astea negative. Ce mi-a mai adus, am cunoscut o mulțime de oameni și din diferite domenii de activitate și am călătorit enorm de mult. Asta pare din tot ce ai zis, nu? Pot spune că am călătorit foarte mult prin sport și niște călătorii pe care, dacă nu era sportul, sunt sigur că nu le-aș fi făcut niciodată. Foarte fain. Deci mediu, oameni, călătorii, experiențe. Sănătate, pot spune. Stare de sănătate, zic eu, destul de bună. Și oameni, da, m-am zis, cam tot. Nu știu, cu siguranță sunt mult mai multe avantaje, dar nu... Mă interesează așa, ce e top of mind? Ce simți că e cel mai prezent, Vladi? Cred că consecvență. Ce mi-a dat?
consecvență și o consider o superputere sau una dintre cele mai mari superputeri pe care o poate avea cineva, să ai consecvență și să faci același lucru repetitiv în fiecare zi, constant, over and over again, nu contează dacă ninge, plouă, ai chef, n-ai chef. Așa, doar așa poți să obții rezultate mari și, nu știu, poți să-ți faci, spre exemplu, dacă vrei să duci la sală și să-ți lucrezi corpul în mod consecvent, dacă te duci în fiecare zi, la un moment dat o să ai corpul mult dorit, sau dacă faci asta, să luăm un exemplu de business, când vrei să faci un business, dacă iei cu pași mărunți și lucrezi în fiecare zi la visul tău, la un moment dat o să se întâmple lucrul ăsta. Și consecvența asta, disciplina și consecvența mi se par cele mai mari superputeri pe care le poți avea ca și om. Pentru că asta cumva te duc departe, te ajută să treci peste situații dificile din viața ta. Știi că cumva dacă ești mai slab și la orice sau la prima situație dificilă, cumva te face renunți. Și încăpățânarea asta de, nici ok, nu mi-a ieșit astăzi, fac și mâine, fac și poi mâine, fac și răs mâine. Și asta cumva îți dă dârzenia să reușești să... Mi-aduc aminte de un citat al lui Denzel Washington, știu că spunea la un moment dat, fail forward. Știi, cumva... Și dacă eșuează într-o manieră care să te împingă înainte. Exact. Și nu să te întoarcă din drumul tău către țel, către vis, către... Asta ce mi-a dat. Ce mi-a luat, la un moment dat a început să mă distrugă, că aveam... nu știu de unde a venit, dar aveam ideea asta în minte că, dacă am început cursul, eu trebuie să o termin, nu contează cum, mă accidentez, cu accidentare mă tărăsc, nu, eu trebuie să am început A, trebuie să ajung la B și doar atunci am voie să-mi dau voie să mă relaxez, să îmi trăiesc viața, da? Au fost foarte multe curse de alergare montană la care am participat, în timpul lor m-am accidentat, întors fel de chestii și m-am târât până la final. Am fost bucuros că mi-a dat o mândrie că am terminat cu ceva greu, dar după aia am stat pe tușă 2 luni și n-a mai fost fun. Mie, din cum descrii, mi se pare că e cealaltă fațetă tot a consecvenței, dar e o consecvență de asta în care te autoabuzezi, indiferent de circumstanțe. Eu dacă am zis că fac. Exact. Ok, asta simt că ești ceva de subliniat așa pentru cine ne privește, că sportul câteodată poate să antreneze ceva care până la un punct e folositor, cum e și o doză de competitivitate sănătoasă sau o doză de consecvență care, iată, în lumea în care trăim noi, mai ales din cauza device-urilor ăstora, dispare. Nu mai putem să ne concentrăm, nu mai putem să ne ținem perioade lungi de timp de ceva, dar există și reversul medaliei, fațeta întunecată a aceleiași trăsături dacă e dusă la extrem. Exact. În cazul tău și ciclismul și alergarea sunt sporturi de anduranță unde suferința e parte din meniu. Nu prea ai cum să faci. o vorbă antrenorul meu de ciclism că toată lumea se chinuie, dar câștigă la care se chinuie cel mai mult. Și cumva dacă glorificarea chinului. La 13 ani se scrie în ADN-ul tău asta în suflet, cumva o e ca și o mantră. Ok, deci dacă să mă chinui ca să ajung acolo, nu contează. Și pe mine eu am putut să trec în cealaltă parte a baricadei prin terapie. Pe mine terapia cumva m-a făcut să conștientizez că nu e ok să mă autodistrug. Și după ce am început terapia, acum la scurt timp m-am observat la competiții de alergare în care la fel m-am accidentat și am zis ok, nicio problemă. Nu este capăt de linie. M-am accidentat, am scos-o din viteze, am mers cum am putut la finish, dar la sfârșit aia e diferența, că eram și bucuros, trist că sunt accidentat, dar cumva bucuros că am reușit să mă bucur de cursa în sine, de peisaje, de când mă duceam accidentat, nu aveam timp să mai observ absolut nimic. Și pentru sportivii de performanță, că asta e ceva ce am vorbit și cu Cristina Nedel, cu întrucâtva în gimnastică,
Problema e câteodată reflexele astea se automatizează și ne devin atât de familiare că le căutăm. Nu doar că le îndurăm când apar, adică mă pune viața într-o situație adversă, trag de mine până mie, indiferent care e costul, dar e posibil chiar inconștient să caut condiții adverse, că eu m-am obișnuit cu suferința și mie aia mi-e familiar. Foarte interesant. Vreau să, spre final așa, aș vrea 2-3 lucruri să vă invit să-mi spuneți. Unul e, și merg la Alex acum, pentru oamenii care nu cred că alergatul e pentru ei, ce gânduri, ce recomandări, ce perspective ai avea? Oamenii care au gândul că sportul, alergatul nu e pentru ei, poate l-au încercat într-un mod greșit. Văd asta foarte des în parc, iese la prima alergare, dă drumul la ceas și pleacă foarte tare, fără încălzire, fără, nu neapărat un plan, dar măcar o idee de antrenament. Pentru că, clar, ești la 0, nu ai cum să te întreci cu vecinul care alergă de 2 săptămâni. Are 2 săptămâni avans, mușchiul și inima s-a mai obișnuit cu efortul în cele 2 săptămâni. Cred că alergarea e mai pentru toată lumea, doar că trebuie făcută cu cap și cu răbdare. Dacă ne uităm pe internet, sunt foarte mulți oameni care ne învață cum să alergăm, dar informația nu e foarte bine prezentată și de multe ori ne uităm, căutăm pe YouTube cum alerg corect, dar de fapt antrenamentul respectiv e pentru o persoană care alergă de jumătate de an și e pusă în practică de o persoană care a ieșit prima dată la alergare și atunci obosește foarte repede sau, în cel mai rău caz, se accidentează și spune, păi eu nu mai ies la alergare niciodată. Trebuie. Ai vreo sursă, vreo recomandare pentru oameni care vor să se uite, să se educe înainte să iasă la alergare? Una de încredere, așa, pentru începători? Nu aș da surse de internet, ci aș putea spune că ar putea să încerce o comunitate de alergare, indiferent de comunitate, pentru că acolo să găsească oameni cu aceeași idee. Sunt foarte puțini sportivi semi-profesioniști sau profesioniști în comunitățile de alergare cu care ai zice că ai putea să te întreci, dar în mare parte sunt oameni începători care au același țel. Și în comunitate altfel trece orice fel de alergare și e socializare, e aparții unei comunități și asta e un lucru foarte bun pentru oricine ar vrea să se apuce de alergare. Cum a fost pentru tine la Adidas Runners, cum ai intrat, că ai zis că vrei să ne povestești despre asta? Eu mi-am dat un challenge. Voi acolo v-ați întâlnit? Da, nu, ne-am întâlnit cu o jumătate de an înainte, ne-am întâlnit. Am filmat pentru o firmă care are nutriție sportivă, am filmat un fel de spot. Aha, și tu ai filmat, tu erai eu cu un coleg atletul? Și Alex era atletul. Țin minte că atunci am filmat mai mulți atlezi de la aceeași firmă și cu Alex mi-am dorit să fac eu împreună cu partenerul cu care filmam, ne-am dorit să facem ceva altfel. L-am luat pe Alex de la 8 dimineața și l-am plimbat în tot centru până la vreo 3 după masă sau ceva de genul ăsta. Altfel, chiar și cu izolație și... Ok. Trebuia să fie mai scurtă, vreo 2-3 ore filmarea, dar hai să facem și asta, să facem asta. Alergă și pe aici, alergă și pe la Națiunile Unite, alergă și pe Calea Victoriei, hai și la Alba Iulia. Hai și printre mașini. Hai și printre mașini. Stai la semaforul ăsta. Au găsit cobaiul perfect. Tu ai fost amator și ai zis da. El a zis nu. Okay. Cine refuză e prost crescut. Bun, și v-ați cunoscut acolo. Ne-am cunoscut acolo. La o jumătate de an după mi-am dat eu un challenge. Am zis că ce-ar fi să alerg 30 de zile în fiecare zi 16 km. Am început să alerg. La început a fost foarte greu. Adică din ziua 2 am zis de ce cine m-a pus să... Hai, dacă tot mergem și aici, e o altă performanță. Cum te-ai hotărât la challenge-ul ăsta? Deci 30 de zile de alergare, 16 km pe zi. Da. Până ne zici, ție cum ți se pare chestia asta? E pentru un alergător amator e destul de riscantă. Pentru un sportiv de performanță e ceva normal. Noi pe lângă cei 16 km mai facem și un antrenament 2. Deci pentru o pregătire de maraton ajungem undeva la 25-30 de km pe zi. Da. Ok. No. Tu erai sportiv de performanță, dar nu alergător de performanță. Exact. Și m-am gândit să fac challenge-ul ăsta și pe 15 februarie.
Ai zis, mă, nu are rost să... Apropo de asta cu mă pun în condiții adverse și am o iubire față de suferință, așa. Am început să ies la alergări și la un moment dat Alex atunci, în perioada aia, a terminat un maraton de la Sevilla. Da, în primăvară. Maratonul de la Sevilla l-a terminat și eu mai vorbeam cu el așa, mai comentam la story-uri, mai făceam catering așa un de altul, dar nu era nimic așa, nu știu, nu eram buddy-buddies. Și la un moment dat mi-a scris el, nu vrei să... Am văzut că tot faci tu activitate. Hai că vin și eu mâine la o alergare ușoară. Bine, el venea după o maraton, o alergare ușoară. Și hai să ne întâlnim să alergi. Ne-am întâlnit, am alergat. Pentru alergare ușoară era 4 minute și 20 pe kilometru, adică eu nu alergasem până atunci cu ritmul ăla niciodată 4 minute și 20, atât 16 km în primul rând. Și nu prea am vorbit. Eu aveam în gând să filmez, să pun întrebări, să fac un mini-vlog. Ce ai, tată? Nu știu dacă am scos 2 cuvinte. La sfârșit am zis. Primele cuvinte care au ieșit în încercarea mea de a face, îi făceam și story-uri în fiecare zi și cumva îmi spuneam cam documentam experiența și îmi spuneam cam cum mă simt, ce am făcut greșit, ce a mers, ce n-a mers. Și trebuia să zic ceva pe story și primele mele cuvinte a fost: am supraviețuit, nu știu dacă o să mai vin și mâine la alergare. Și atunci mi-a zis Alex, păi, vezi că era într-un marți sau miercuri și mi-a zis, vezi că joi facem alergare cu Adidas Runners, cu comunitatea. Hai să-ți faci alergare acolo. Și da, eram un pic sceptic așa, că eu obișnuit să fiu lupul singuratic. La ciclism făceam antrenamente singur, la alergări făceam antrenamente singur. Și hai să vedem. Băi, și a fost o experiență atât de mișto, că pe mine m-a prins undeva, era ziua 14 sau 15 deja din challenge. La jumătate. Început să fie din ce în ce mai greu, din ce în ce mai obositor, din ce în ce mai plictisitor, pentru că eu am făcut și același traseu. Același traseu. Care cum era? Plecam din Cismigiu, făceam o tură de Cismigiu, mă duceam pe Calea Victoriei până în Herăstrău, dădeam o tură de Herăstrău și mă întorceam înapoi la Cismigiu. În fiecare zi. În fiecare zi. Și când în ziua respectivă chiar n-aveam chef să alerg. Și era joi, n-aveam chef să alerg absolut deloc. Și era alergarea peste, dar trebuia să o fac pentru că mi-am fost în cap challenge. Și dacă am zis că facem, facem. Și am alergat cu comunitatea și mi s-a părut super mega ușor. Adică mi s-a părut că n-am depus efort. Faptul că eram printre oameni, că am început să socializăm, mai râdeam unul de altul, mai alergam mai tare, ne mai opream, îi mai așteptam și pe ceilalți din spate. Și zic, ok, dar așa că e mișto să alergi în comunitate. Și așa am început să particip joi de joi la alergările din Adidas Runners. Pentru cei care își doresc să vină, comunitatea se adună joi, înțeleg? În fiecare zi de joi la ora 19, în Parcul Herăstrău la Statuie, e ziua noastră de alergare. Mai avem și alte evenimente, dar nu sunt săptămânale. Okay. Dar joia ne găsește. La Statuie, la Charles de Gaulle, acolo la asta. Da. Ok. Și avem distanțe de 3, 5, 7 km și acum o să introducem și o distanță mai mică pentru cei care le e frică de 3 km sau de 5 km. Hai, cred că 3, hashtag rezist, cred că poți și eu 3. Deci poate veni oricine, indiferent de nivelul de pregătire, ne găsește acolo. Deci e cumva o idee că la Adidas Runners se alergă foarte tare. Nu, sunt câțiva oameni care într-adevăr sunt alături de noi din 2017, de când suntem prezenți cu comunitatea în București, dar în mare parte sunt oameni chiar amatori, adică oameni care alergă foarte încet și se bucură de alergare. Deci every pace has a place. Da, every pace has a place. Și cumva acolo alergi cu 5, alergi cu 6 minute pe kilometru, alergi cu 7 minute pe kilometru. Ai oameni cu care să alergi pe lângă tine. Înainte să încheiem, cred că ajungem la 2 ore cu episodul ăsta, dar mai am o curiozitate. Tu ai făcut tranziția de la fotbal ca idee la alergare, atunci la atletism. Și vreau să te întreb pentru cei care iubesc alergarea, nu pentru cei care se împrietenesc cu ea, ci pentru cei care o iubesc, se poate trăi din asta? Și da și nu. Dacă ne gândim la un sportiv de performanță care practică o probă de stadion,
e destul de greu să trăiești din asta. Norocul meu este că ieșind de pe stadion și ieșind pe străzi, am dat de competiții private, unde și premiile sunt mai mari, dar și sponsorii vin către tine cu diverse produse sau parteneriate. Ok. Per total nu se poate trăi din alergare. Eu lucrez în alergare, adică cam tot ce fac include alergarea. Lucrez cu Adidas Runners din 2017. Ce mă ajută foarte mult pe mine toată colaborarea asta este că nu am mai dat bani pe echipament. O pereche de pantofi de alergare de competiție te duce la 1200 de lei dacă e la reducere. Eu din 2017 nu am mai luat lucruri, n-am mai făcut lucrul ăsta. Deci clar sunt niște avantaje, dar am avut și noroc. Și ce m-a ajutat pe mine foarte mult este că m-am promovat singur. Am încercat să mă promovez singur pe internet. Erau sportivi care mă știau drept omul internet și nu mă știau ca sportiv. Okay. Deci nu mă știau de pe stadion pentru că eu alergam 10 km semi-maraton, dar mă știau de pe Facebook sau Instagram. Și lucrul ăsta, dacă cineva consideră să facă asta profesionist, să trăiască din asta, contează. Să începi să strângi comunitate, să te vadă oamenii, că asta face să fie și mai interesant pentru sponsor, presupun. Oamenii sunt bombardați de informații, suntem bombardați de informație la orice pas și dacă nu ești prezent, lumea uită de tine imediat, pentru că vine altă informație. Și acum nu vreau să dau nume, dar sunt sportivi care au adus medalii olimpice sau medalii la campionate mondiale europene, care au crezut că medalia o să se scoată în față. Dar nu au făcut lucrul ăsta și oamenii efectiv au uitat. Mulțumesc pentru poveste. Mulțumim. Cum a fost? Primul și cu video? Deci nu înțelegeam, fiind în spatele camerei, spuneam, stai așa, spune așa, vorbește, dar de ce ești stânjenit? De ce ai trac? De ce uiți tot ceea ce ai de zis? Băi, greu, frate. Acum știm cum e. Cumva am făcut am un motto așa după care mă ghidez. If you cannot beat the fear, just do it scared. Și cumva încerc să mă pun în situații dificile, să lucrez, pentru că îmi place să mă pun în situații dificile. Ne-am notat aici, o să... Ți-a ieșit azi. Trupă, mulțumim dacă ați rămas cu noi până la final. Alex, unde te pot găsi oamenii? Dacă vor să ia legătura cu tine, dacă vor să vină la comunitate? Momentan doar pe contul de Instagram cel nou, pentru că cel vechi a fost hăcuit, spart încă nu știu exact, corneschi.alexandru. Corneschi.alexandru pe... Sau nu, corneschi.alex, celălalt corneschi.alex pe Instagram. Zici și tu. Dacă vrei. Eu? Da. Unde te găsesc oamenii? Sub denumirea om. Așa se cheamă pe Instagram. Sub denumirea de om. Ăsta a fost episodul nostru. Avem aici și un ogar răstignit sub masă care a ascultat cu calm conversația noastră despre alergare. Vă mulțumesc dacă ați rămas cu noi. Eu îmi propun, măcar când se face un pic mai cald, să dau o șansă comunității de alergare. Vin la Alex la Adidas Runners, văd dacă reușesc 3 km sau 5, dar în toate cazurile mi-a plăcut mult ce ați povestit despre Berlin. Nu știu dacă o să ajung vreodată acolo, dar mi se pare că e mișto experiența asta de a o face și altfel decât singur. Așa că iată cum am aflat azi că alergarea poate să fie și despre împreună, nu doar despre fiecare pentru el. Mulțumim! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro.
Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.